Înainte de Dorna Candrenilor cu 4 km, nici măcar asfaltat. Este un drum betonat. Și betonat atât de proaspăt încât se văd urmele de praf și ciment lăsate de lucrătorii la drum. Singurele urme cu noroi de pe drumul ăsta sunt cele care le las eu în urma mea. Urmează Dorna Candrenilor, ceea ce înseamnă că am trecut de 110-115 km din Via Transilvanica și trebuie neapărat să aflu de unde vine cuvântul Candreni. Opa, o veveriță, ați văzut-o? Pentru că la mine acasă, Candriu înseamnă ceva foarte frumos. Candriu. Cred că ăsta e cuvântul pe care va trebui să-l folosesc pentru anumiți oameni de acum încolo. Și ca să vă lămuresc, iată și definiția. Suflet candriu de papugiu, cine să-l înțeleagă, râde cântând, plânge râzând, viața o ia în șagă, rău l-a blestemat norocul, că-i sărac lipit, dar mereu bătul ar focul e îndrăgostit. Suflet candriu de papugiu. Papugiu înseamnă că merge foarte mult pe jos, ca să ne lămurim, da? Hai, treceți la muncile voastre serioase, ceea ce aveți aici. Oh, este cea mai temută urmă din punct de vedere al turistului român. Este un carnivor foarte mare, se văd urme de păr, urme de plastic, ceea ce înseamnă că ursul ăsta se hrănește și din gunoaie. Uiha! Așadar, suflet candriu, eu continui să cânt în continuare datorită chestiei de mai înainte, dar nu vă mai stresez cu vocea mea. Haide, pa!